Așa. Avem 41,7 volți, adică full, 42, 41,8. I-am dat puțin acum și cum se echilibrează. Deci e full bateria. Odo 14 km, trip 01. Hai să pornim și Strava, că văd că am aici, ca să măsoare kilometri și să vedem dacă e real după aia. Deci îi dau start acum și îl închid. În viteza a 3-a am zis că am cât? 14 km, ca să țin minte să măsor la sfârșit. 41,8 volți, scadem 41,1 când accelerez la maxim. Suspensia are cursă mică la greutatea mea, dar nu mă plâng, având în vedere dimensiunea totală a trotinetei și faptul că e pe 36 de volți, nici nu fuge prea tare. E ceva așa, relaxant. Am făcut presiune la roata din față la 50 de PSI și viteza maximă de pe display e de 25 de km/h. Acum să vedem și pe Strava dacă mi-arată viteza maximă cu care am mers, sau average, sau nu știu cum arată acolo, că nu prea folosesc aplicațiile astea. Nu știu dacă la viteza asta am cum să cad să mă lovesc. Deci e ca și cum merg pe jos, ca și cum merg la un sprint. Bagă-te ca în frână pe tambur. Dacă era puțin număr pe jos, Sani intram în tine.
Ia uite, 32, 33. Frână electrică, se simte, se aude. Băi, chiar relaxant, ce să zic. Merge cu viteză constantă, nu face niciun sunet. Ce să zic? N-am ce să zic. O trotinetă simplă. Cam înceată pentru mine, dar pentru ce știe ea să facă e bun. Ia să vedem magazinul de mufe care era pe aici, parcă. Da, l-am și găsit, băi, nebun. Am luat o mufă, dar nu m-am uitat ce am luat. Și am luat și scumpă și nici nu-i bună. Ca să-mi e mufa de alimentare. Am luat și eu o mufă ieri, dar eu sunt prost și n-am luat ce trebuie. Deci asta e bun, îmi trebuie. Dar asta trebuie să fie doar ăsta și cu o piuliță. Atâta trebuie, fără ăsta de aici. Doar ăsta îmi trebuie cu o piuliță. Ceva mic. Adică vă trebuie aia de panou. Da, da. Hai că deci, de fapt, am dat cât am dat? 14 lei pe mufă, nu e așa de scump. Daniel, vezi că este deschis acolo. Da, nu se vede. Acum nu vreau să-mi iau ce trebuie. Așa. Dau pe viteza 3. Cum mai vă? Viteza 3. Și-mi place cum se aude frâna electrică în controlul ăsta. Nici nu mai știu pe ce nivel am dat-o, dar se aude ok. Mamă, au făcut stradă pe aici frumos. Mamă. Mișto. Arată ca afară zona asta. Dacă n-ar fi o groapă de aia să-mi sparg capul pe ea. Cum au nimerit ieri. Dar văd că nu e. Sunt numai niște peciuri de-astea. Opa. Și guri de canal, dar e frumos pe aici. La eroilor. Hai să mă duc în față, să mai trag puțin de ea, să vedem cât duce. N-am cum să termin baterie. Asta e o trotinetă pentru relaxare, cu asta te plimbi și te relaxezi, îți limpezești gândurile. Că n-ai niciun stres că vine unul mai tare, vine unul mai încet, mai nu știu cum, mai să bagă unul. Cu asta mergi după unde ai loc și pe trotuar, în spate la autobuz nu te calcă nimeni. Mergi încet, că graba te omoară.
S-a blocat strada aici. Ce să fac? Ce fac? Mă duc frumos pe aici. Că la 15 kg cât are asta, imediat o ridic pe trotuar. La revedere. Să fiți fericiți la semafor. Nici nu știu dacă am voie cu ea prin parc, dar sincer asta e o trotinetă de parc. Mamă, ce sar pietrele din spate din ea, din cauciucul plin. Cam zdrângăne ceva pe spate, trebuie să verific ce. Cred că undeva lovește, ori aripa lovește de cauciuc, de-aia se aude sunetul ăla. Că aripa se îndoaie de la trepidații, lovește de cauciuc. Că în rest ea nu bate fier pe fier. Mamă, până pe tambur ești nebun. Ia uite ăsta că stă să cadă. Ce vorbești, mă? Asta e chiar silențioasă. Dar nimic. În afară de aripa aia, care nu știu dacă îi zică o rezolvare la ea. Bun. Foarte silențios. Opa! Suspensiile astea deloc nu se aud. Bă, dar deloc. Nici un scăr, nici un măr. Bine, eu sunt și greu, după cum am spus, cursa nu e prea mare la suspensie. Dacă aveam 60 de kg, era altceva. La mine aproape de 80-90, nu știu cât am. Asta nu e pentru maxim 100 de kg, o cam abuzez. Și avem așa, 17 km în total, 39 de volți. Am plecat cu 42, da? 3 volți. Am făcut, cât am zis? A, nu, ăsta e 1,7. Deci am făcut cu 3 volți 4 km. Aproape 1 volt pe kilometru. Asta când e bateria full, mai încolo se consumă mai repede. Tot e bine. Autonomia ar trebui să fie pe la 25, dar acum depinde și câte dealuri urcăm cu ea. Eu acum n-am urcat, acum urc un deal cu ea, până acum n-am urcat niciunul. Hai să uiți pe piatră cubică pe aici. Mamă, ce s-a ridicat de roate, ești nebun. Eu sunt învățat cu a mea, dar asta, cum fac așa, imediat se ridică. Să urc bordura. Și pe piatră cubică la fel, doar ce aripa aia ce mai bate pe cauciucul plin, dar în rest nimic. Și acum pe unde se urc dealul? Pe piatră cubică sau pe stradă? Hai să încerc pe piatră cubică. Dacă tot o abuzăm, să o abuzăm până la capăt. Scuză-mă, n-am vrut să claxonez. Hai pe piatră cubică.
Nu-i grabă. Are ceva forță, nu mă așteptam să ia chiar așa repede la deal în sus. Hop, hop, și la deal în jos. Are ceva forță, micuța. Pe iarbă se pot molește, dar e normal. Hop, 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 hop. Mamă, ce e aici? Opa! Fai! Așa, așa, și așa și gata. Hop, hop, nu că te-am văzut. Băi, nu mă așteptam să urce așa de repede la 36 de volți. Sprinterul meu nu urca așa repede, ăla de acum 2 ani, acum 3 ani. Ia să cobor asta mai înaltă. Să urc pe aici, pe la asta. Da, mă, ce vorbești, mă? Nu e făcut asta de urcat borduri, dar eu am zis că o abuzez acum. Urc și cobor borduri fără probleme, fii atent. Hop. Aici nu mă bag la apă. Așa frumos. Așa. Hai să mai dau câțiva kilometri, că sunt curios de bateria asta. Am urcat și un deal. Deci acum ar trebui să te fi compensat să fie 1 volt pe kilometru. Dacă am forțat-o la deal. Mamă, ce drum. Asta e pistă de biciclete, mâncați. Deci nu depășește 26 pe display. Dar încă n-am verificat Strava, să văd ce zice Strava. Ba, o să zică că am prins 35 acolo în pantă. Nu mai știu acum care e viteza reală, vreau să mă la asta. Dar ea în manual scrie că merge cu 25 pe 25 merge. Acum stau să discut eu dacă merge pe 24 sau 26. Merge cu 25, asta este. Mamă, ia uite pomul. Cât am pomul. Uai de pula mea, pe unde să merg? Aici. Până mola un loc. Bă, începe să mă prindă și pe mine trotineta asta. Chiar începe să-mi placă, deși eu sunt obișnuit cu aia mai rapidă, dar începe să-mi placă. Sunteți pereche, nu vă supărați. Dar este adictiv asta. Îmi place că m-am obișnuit să cobor bordurile cu ea. Știu că nu e ok, dar îmi place. Că e atât de ușoară încât nu simte mare greutate, știi, dacă... E ca și cum ar fi o parte din tine, ca și cum ai avea un picior în plus. Cât are un picior? Un picior are 15 kg. Cred că are. Depinde de unde îl măsori, de unde îl cântărești. Am găsit strada. Nu știu unde mă duc.
vorbești, mă? Când am plecat de acasă nu-mi plăcea trotineta asta, că mi se pare prea mică pentru mine, dar acum, pe bune, că numai cu ea îmi vine să mă plimb. Hai, de unde am plecat de aici, da? Oh, ce-am făcut pe asfalt. Hai să vedem calculele finale, deci 37,7. Cred că mai stă puțin să ajunge la 38, că se balansează asta așa. Asta înseamnă, hai să zicem așa cum e acum, 4,3V am folosit pentru 6 km. Oh, ce tare! Deci 4,3V pentru 6 km. Deci de la mine are un punct în plus că e foarte, foarte silențioasă. Bă, dar nimic în afară de aripa asta care, uite, face așa în continuu, face așa în spate acolo pe cauciuc, dar nu se rupe. Dar face zgomotul ăla acolo, în rest nimica. Dar foarte mișto. Autonomia declarată, cum am zis, 25 de km și eu am făcut 7, parcă. Pa, mai fac și mâine. Nu încarc, așa plec cu ea. Deci, cum e acum? 38 de volți. Ce am zis că se mai echilibrează? 38, balansează la 3, uite, 38. Așa o las. Am mers de 4 volți, o las fără 4 volți și continui test drive-ul. Deci asta e partea 1. Acum nu mai merg mult cu ea, mă duc până aici la colț. E partea 1 din test drive, din testul de autonomie la Z8. E și mai relaxant așa. Deci dacă merg așa încet. Ce vorbești, mă? E terapeutic. Să merg așa, mă plimb prin parc. Am uitat să mă uit pe Strava și acum am deschis-o, deschis telefonul și uite, 9, aproape 10 km, deci eu nu mai înțeleg, am mers 10 km sau n-am mers, adică pe aia mi-a arătat vreo 6. Dar cred că ăsta e mai relevant decât aia. Deci am mers 10 km cu 4 volți, înseamnă asta, în 35 de minute, mă rog, 30 că 5 minute până mi-am scos telefonul din buzunar. Distanță average. Păi da, dar vreau să știu și maximă. Cum dau? Average de 18 la oră. Hai să opresc asta. Pot da mai multe detalii pe aici. Dacă dau pe finish. Nu scrie, da. Deci nu scrie cu cât am mers maxim. Dar oricum cel mai mult am mers când am coborât dealul ăla. Dar am mers 9,7 de 10 km cu 4 volți și asta trebuie să ții minte. O să pun pe video ca să vedem în partea a doua câți kilometri mai merg, să facem testul real de autonomie. Deci ne vedem în partea a doua.